Bună dimineața! Sunt Fabio, tehnician dentar la Rein 83 din Bologna, Italia. Astăzi vom vedea cum se poate utiliza bontul protetic OTI Equator, înlocuind multi-uniturile angulate pentru protetica fixă. Punctul forte al T-base-ului nostru constă în poziționarea sa precisă pe bontul protetic OTI Equator. Peretele frezat al T-base-ului corespunde cu partea interioară numită și extra grade. Poziționarea corectă a peretelui frezat și a extra grade-ului permit corectarea divergențelor de până la 85 de grade între implanturile dentare, bazându-se pe designul brevetat de la baza T-base-ului. Deschiderea inelului Seeger se aliniază perfect cu acest perete frezat, marcând o inovație semnificativă în protocolul OTI Bridge. Poziționarea optimă a extra grade-ului este o componentă fundamentală în poziționarea corectă a T-base-urilor în lucrările noastre protetice. Peretele frezat corespunde celui mai mare unghi al implantului nostru. Odată ce T-base-urile sunt poziționate corect cu partea frezată în partea cea mai divergentă, ne asigurăm că structura are o funcționalitate pasivă, eliminând orice tensiune asupra implanturilor noastre. Această structură este perfectă pentru ajustare și înșurubare. Chiar și în absența inelului Seeger, în această etapă putem înșuruba structura în așa fel încât vom fi siguri de poziționarea componentelor noastre. Structura este fixată în mod sigur, trecând de la o fază pasivă la una activă, datorită șuruburilor. Bonturile protetice OTI Equator, înșurubate, servesc ca referință pentru selectarea T-base-urilor cu diametrul corect. Această fază este simplificată de sistemul de căutare de pe site-ul Rein 83, introducând informațiile despre implantul utilizat și bontul protetic OTI Equator. Pentru a încheia, amintiți-vă că protocolul OTI Bridge este prezentat în toate aplicațiile sale în cadrul cursurilor de formare Rein 83 pentru dentiști și tehnicieni dentari.